Dan Petrescu, Dorinel Munteanu, Cătălin Munteanu, Ganea, gol! Bravo! V-am zis prima Gol ocazie. pentru România! Ioan Viorel Ganea în minutul de 2 minute care mai sunt de prelungire și v-am spus că dacă Ganea are ocazie, marchează. Superb a trimis mingea cu capul, a catapultat-o în poartă Ganea de la 11 metri. Dar centrarea impecabilă. Excelentă și centrală lui Cătălin Munteanu. O splendoare. Pasă înapoi, centrare și o execuție de maestru. Bravo Ganea, bravo echipa națională, bine că am câștigat și mai departe e timp pentru retușuri și pentru celelalte probleme de care domnul Lipsa victoriei azi însemna